Extinderea rețelei de gaze în comuna Vlădești constituie o prioritate în acest an pentru edilul Adrian Cosac. Bineînțeles, o prioritate mare este extinderea de rețele de gaze, pentru care am făcut solicitare în majoritatea zonelor unde e nevoie de extindere. Pentru o parte am depus la Distrigaz, am și primit răspunsuri cu aprobarea traseelor și suma care este necesară pentru realizarea rețelelor. Anul acesta, cred că chiar din primăvară, începem deja, practic, efectiv, să facem extinderi pe câteva zone mai scurte, unde populația a solicitat și va contribui cu oarecare să ne ajute la extinderile respective. Iar pentru rețelele mai lungi, avem documentația pregătită, tot, doar să apară măsura de finanțare, să putem să depunem. Deja a fost depusă, suntem pregătiți și pentru PNDL-ul 3. Am fost pe FDI, am avut proiectul depus. Am înțeles că programul respectiv nu mai este finanțat, dar noi suntem pregătiți pe prima măsură care va fi finanțată să putem să depunem și să demarăm cu cea mai mare viteză extinderile de gaze în toată localitatea. Printre proiectele în derulare în acest an în comuna Vlădești se numără și modernizarea podului peste râul Olănești, care face legătura cu Ognele Mari. Datorită acestei investiții se va putea ajunge în Ognița în numai câteva minute, fapt care ar putea contribui la dezvoltarea turismului în zonă.